Am întors rubrica noastră preferată la mijloc de săptămână, este cea legată de organizare. S-a propus din partea colegilor să se organizeze și debaraua pentru băuturile de cu iarnă. Că vin sărbătorile acum și dacă nu le avem în ordine, poate Bambi și nata de Crăciun de Sfântul Nicolae și nu-i așa țuica de Sfântul Ion când se face și piftie. Toată lumea știe, nu mănânci piftie decât după Sfântul Ion. Poate o bem de Sfântul Vasile. Adică trebuie să fim organizați. Diana Mihailă n-a mișcat un mușchi pe față din toți 350 de mușchi cât sunt antrenați într-un simplu zâmbet. V-a plăcut asta? Bună dimineața, Diana! Ar trebui să vorbesc? Mm-hmm. Bună dimineața! Nu îți fac riduri de expresie, că uite-mă ce fericită sunt cu această propunere! Dar să bem și să ne organizăm, că încep să... Să bem, să ne hidratăm! Cu toți psihonutriționiștii că ne rigidizează conexiunile neuronale. Alcoolul nu aduce nimic bun. Dar putem să ne hidratăm cu alte lichide. Resveratrol. Hai să vorbim astăzi despre cum ne folosim de organizare pentru a fi bun cu bugetul nostru, mai ales că vine o perioadă în care cheltuielile sunt semnificative față de alte luni, nu doar pentru că vom găti mai mult și vom mânca și sunt creșterile de preț evidente. Deci asta știm și am văzut și cumva am făcut pace cu asta. Bunica zicea pradă și risipeală. Cam așa, deci acolo ne ponderăm având grijă cât cumpărăm, cât gătim, reducând risipa alimentară, căci despre asta am vorbit săptămâna trecută. Iar astăzi ne gândim cum facem ca aceste stocuri din săptămânile următoare, care nu vizează exclusiv sărbătorile, ci și faptul că sunt mai multe zile libere, că avem oaspeți la masă, că facem cadouri, deci se întâmplă multe lucruri. Corect. O variantă de economisire, să o numim așa, este să cumpărăm tot ce putem la pachet cât mai mare. Okay. Nu cumpăr o rolă de șervețel sau un pachet de șervețele mici, voi cumpăra o rolă mare sau un set cu două role din acestea, fac cât 5 mici. De ce? Prețul... Până la urmă, aceste stocuri se vor folosi, se folosesc în casă. Acum, sigur, nu iau cu mult mai mult să miasă pe geamurile casei. Nu vorbim de stocuri nechipzuite, vorbesc doar de decât să iau un box de acest gen, să spunem cu trei role de bucătărie, pot să iau role din acestea duble, care fac, care se folosesc cam de două ori mai mult. Nu e așa o suprafață mare, dar în schimb sunt niște produse care cu siguranță se consumă. Nu-mi iau o pastă de dinți mică, îmi iau una într-un ambalaj ceva mai mare, că pe dinți mă spăl în ieri am văzut că vin vremuri complicate la intersecția la Vitan, acolo la semafor unde se stă mult. Vânzătorii nu mai oferă ștergătoare și de-astea de centură de siguranță, ci astfel de hârtii și steaguri de 1 decembrie. Maxi pecuri. Vin chestiuni complicate, cred că și ei se uită la tine. Să-ți dai seama, totuși se uită la noi, la voi. La fel cu ambalaje mari pentru detergenți, balsam. Ar fi ineficient să cumpăr. Am adus așa doar pentru scalare. Un detergent sau o soluție de curățenie la dimensiunea aceasta, când el cu siguranță există într-o variantă mai mare. Deci de făcut curat, facem curat. Dacă de spălat, student, ne spălăm. Și ai spațiu mic, folosești chestiuni mici. Să fim corect și să spunem că soluțiile, din orice domeniu ar fi ele, nu sunt universal valabile, nu se aplică la fel pentru fiecare individ. Căutăm însă variante care se pretează pentru cât mai mulți oameni. Ești bine la bănuți? Asta este ideea. Și ai o satisfacție atunci când faci economie, nu? Cu siguranță. Banii aceia poți să-i direcționezi în orice altă parte, fie că e relaxare, fie că mai pui bani pentru o vacanță, pentru că tot e acum momentul. Ce fac la hârtiuțe? Am făcut câteva hârtiuțe, că sunt bune și vizualurile acestea. E bine să le vezi. Am văzut acum, e o nouă procedură în time management. Nu mai faci un calendar online, ci niște cutiuțe pe care le aranjezi prin casă, ci că e mult mai eficient. Creierul nostru percepe altfel task-ul. Da, cu siguranță, și pe telefon te fură rețelele de socializare. Corect. Nu te mai pui, nu te mai uiți în calendar la fiecare lucru, decât dacă ai pus un reminder. Iar tu nu o să faci neapărat liste detaliate în telefon. Dar pentru că suntem într-o eră digitală, dacă eu vreau să cumpăr inclusiv hârtia igienică, pot să o verific și la raft în super sau în hipermarket din proximitate, dar pot să văd și online unde am cel mai bun preț. Același lucru îl fac și pentru cadouri și pentru orice fel de achiziții. Văd cât mai multe surse online și compar cu ceea ce știu eu din magazinul meu de proximitate ca să văd cum scot cel mai bun preț. Căutați-mă târguri, magazine, Black
Friday discount-uri, chestii. Avem toate aceste variante pe care le putem urmări. Nu ne aruncăm imediat, hai să cumpăr, hai să cumpăr. Mai am o lună. Asta este ideea cu organizarea. Planific ca până la Crăciun să am și cadourile și stocurile necesare și nici să nu să-mi forțez bugetul foarte mult dintr-o dată. Hai să le cumpăr pe toate acum. Dăm voie să-ți fac un compliment, de că lucrăm împreună și eu sunt nițel mai organizat, dar numai în capul meu, ci să nu arăt dușmanului, că mă pricep, după aia mă pune să fac. Dar îmi fac wishlist-uri pe diverse aplicații. Dacă sunt client, primesc înainte perioada de reduceri și ieri am văzut că am făcut o economie substanțială la niște chestiuni pe care mi le-am cumpărat. Și am avut așa o împlinire de... Dă om de 42 de ani, ce să mai lungim. Uite, bun, aici se potrivește. Le aveam și în format fizic, dar am zis să nu te atrag în cursa cumpărăturilor pe brandurile pe care sunt fidelizate. Dar cardurile de fidelitate sunt foarte bune, ceea ce spuneai tu, abonare la newsletter prin care tu primești informații despre colecții noi înainte să ajungă în magazin și discount. Dacă tot îți dai datele, măcar să profiți de ele și e bine să vă descărcați o aplicație și să vă încărcați toate cardurile de discount, pentru că vă trebuie. Aha! Și aplicația. Pentru We are like one mind! Ce se fă? Da. Și pentru că, de exemplu, la farmacie, unde avem multă treabă în această perioadă cu viroze, o să vedeți ce super discounter puteți primi de aveți la dumneavoastră cardul. Bine, merge și cu telefonul acum mai nou. Mai facem un tabel. Ce nu prea scriu bine din poziția asta. Deci, scrie cui? Normal și după aia întorci. De-aia suntem împreună aici. Cui? Iată. Cui, pe cui se scoate? Ce? Cui, ce? Ce de pe ce unde? Se... Ce sunt astea, întrebările la care se răspunde o știre? Da, da, exact. Cât? Asta pentru cadouri? Exact, pentru cumpărăturile de sărbători și implicit pentru cadouri. Uite. Cui? Pentru scrie. Răzvan! Răzvan, ce să-mi iei? Uite, eu, pentru că sunt și telespectator fidel, am văzut că ție-ți plac filmele, poate că tu nu ai un abonament la o anumită platformă de VOD și atunci îți fac cadou un abonament pe o lună, pe un an, ai o experiență prelungită, e ceva care nu-ți ocupă... Ce idee, mișto. Știu, ai văzut că te cunosc. Bravo. Te cunosc de undeva, de la Neața. Da. Și pot să-ți fac genul ăsta de cadou. Pentru doamna Elena, doamna Elena, vă pupăm. Putem să-i dăm un voucher la spa, pentru că este toată ziua în cască, ne aude pe toți, trebuie să-i coordoneze. Place la spa, e nebunit. Cumva putem să oferim o experiență care decuplează. Putem... De ce nu iei tu, tantita Elena, niște diamante? Pentru asta există băieți în această redacție. Eu aștept diamantele mele, Răzvan. Și eu sunt la coadă la diamante. Câte diamante vrei? Pot să-ți exemplific. Pot să-ți exemplific. Toate Apoi, diamante. Toate diamantele. Ale cui diamantele astea? Ale tale, ale tale. Adrian va fi fericit să aibă responsabilitatea redusă cu aceste diamante. Dacă vă implicați și voi, sigur că noi suntem o familie mare. Avem discounturi, dă-ne un telefon. Adrian e sosul din dotare. Da. Deci am stabilit ce-ți luăm, de unde. Bun. Dacă este un cadou fizic, am timp să verific sursele și cât. Sigur, eu îmi fac o listă cu toate persoanele și îmi pun un buget acolo. Nu o să-mi dau tot salariul pe o lună și sunt în marjele în care eu consider că este acceptabil să fac cadouri. Asta și să se bucure și ei, dar să mă bucur și eu că n-am sărăcit în luna decembrie. Dacă ai o listă de persoane dragi, tot timpul anului când prinzi oferte pe diverse site-uri, pe diverse aplicații, mai facem chestia asta, pentru că sunt foarte puțin tei bănuți, dar produsul original costă foarte mult, luăm pentru sărbătoarea de Crăciun. Și atunci ai și un cadou folositor, ce sigur îi place prietenului sau rudei tale și, desigur, la bani foarte bune. Asta înseamnă cumva să fii organizat. Planificat. La fel cu vacanțele și cu biletele de avion. Odată să vorbim cu Diana Mihăilă și despre partea asta de vacanță, pentru că este o călătoare cu experiență și are niște site-uri aproape de Darknet, de pe care își ia vacanțe. Să ne trimite niște diamante la redacție. Fără diamante, că le-am rezolvat în perioada asta, nu ne mai e. Da. Mulțumim! Diana Mihăilă, idei organizare. De găsit pe Facebook, Instagram, Google și... TikTok încă n-ai. Uite, o să-ți facem cadou de Crăciun. Nu există așa ceva. Dar poate, maximum, pune-mi o doamnă melodie cu experiență. Și eu să reușesc. Bine, o să-ți facem cadou, uite, de sărbători, un cont de TikTok. O punem pe Ramona să-ți și facă niște postări în e numele clar, tău. E clar, nu mă place. Credeam că e altfel relația noastră. Florin.